La gloire de Dieu, c'est de cacher les choses et la gloire des rois, c'est de sonder les choses. Proverbe 25, 2. Da, stai să fie proteină în franceză, dar din reflex am zis în limba franceză. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi, înainte să încep, aș vrea să spun, dacă ești sensibil sau dacă, cum să spun, sunt anumite teme ale Scripturii care deocamdată nu vrei să auzi despre ele, că te, nu știu, ce te fac, dar pur și simplu sunt anumite subiecte care nu-ți place să le auzi, nu asculta proteina asta, îți spun deja. Sare, ascultă cea de luni, dar pentru că protein de azi dimineață o să fie una un pic solidă pentru unii. Și nu zic asta, cum să zic, așa ușuratic. Cântăresc cuvintele. De fapt știu și văd că uneori anumite lucruri perturbă pe unii. Sau cum să zic, sau le supără sau și așa mai departe, dar nu pentru asta trebuie să mă opresc și să tac, dar cel mai bun lucru care pot să fac este, ok, când știu că ceea ce vine este totuși nu așa simplu pentru unii, mai bine zic, ok, să știi că asta o să fie un pic mai. Deci dacă ești sensibil, bine, cuvântul sensibil nu e cel mai potrivit, dar înțelegi ce vreau să spun. Dacă te super repede, dacă atunci lasă proteina asta, nu este pentru tine. Suntem în cartea Esterei și suntem în acest text unde să mă ajute Dumnezeu, nu știu dacă voi putea într-o proteină să împărtășesc ce am în inima azi dimineață. Probabil pentru că azi e prima zi după, hai să zic, cum să zic așa, prima zi după o meditare pe munte, ca să zic așa, între ghilimele. Nu chiar am fost pe munte, dar am fost ca într-o meditare pe munte. În fine, deci, în cartea Esterei, citim aceste texte, capitolul 3, și noi studiem Estera, dar nu doar Estera, de fapt studiem Scriptură. Vrem să vedem ce se întâmplă într-o împărație. Și vedem că într-o împărație există oamenii a căror scaunul de domnie este ridicat. Estera 3, versetul 1. După aceste lucruri, împăratul Ahasveros a ridicat la putere pe Aman, fiul lui Amedata, Agagitul. L-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai presus de scaunele tuturor capetenilor care erau lângă el. Într-o împărație există scaune de domnii. Multe. Dar nu sunt la același nivel. Dar se poate întâmpla că un scaun de domnie care este la nivelul 2 să fie ridicat la nivelul 10. Și în funcție de înălțimea sau dimensiunea scaun de domnie unde te așezi, unde ești așezat, este, în funcție de asta, poți să faci anumite lucruri sau nu într-o împărație. Now, ce are legătură asta cu tine sau cu mine? Ieri vorbeam de importanța de a redefini, de a aprofunda anumite cuvinte și unul din ei este autoritate. Vorbim de autoritate în Hristos, citim despre autoritate în Hristos, cântăm despre autoritate în Hristos, dar hai să fim onești. Se demonstrează această autoritate despre care cântăm, citim, spunem. În general, nu.
Pentru că nu neapărat am luat timp să înțeleg ce înseamnă cu adevărat autoritate și cum funcționează. Dar aș vrea să-ți spun că autoritatea creștinului există. Nu e o poveste, este o realitate. Însă, că nu adâncim și înțelegem cu adevărat ce este, ne vom trezi de multe ori, ascult o predică duminică, în Hristos ai autoritate, ai victorie. Și timp ce ești în biserică, ești foarte entuziasmat. Și spui, stai, uite, am situația asta acasă, am situația asta în viața mea, uite, mă duc acasă și folosesc autoritate în Hristos, am biruință. Minunat! Te duci acasă, după predică, ești plin de entuziasm, gata, se rezolvă problema asta. Și încep cum ai învățat sau cum îți vine să folosești autoritate. Și în cel mai bun caz, nu se întâmplă nimic, în cel mai rău caz lucrurile se înrăutățesc. De ce se întâmplă așa? Oare ce ai auzit nu era adevărat? Da, era adevărat. Dar sunt lucrurile, ți s-a spus lucrurile pe jumate. Nu ți s-a spus totul. Sunt așa multe azi dimineața care se bat în capul meu. Da, sper să reușesc. Autoritate spirituală. De ce să vorbesc despre autoritate spirituală? Pentru că există situații care vei întâlni, care soluția lui Dumnezeu, ascultă foarte bine ce o să spun acum, care soluția lui Dumnezeu, răspunsul lui Dumnezeu, nu este rugăciune, nu este studiul biblic, nu este, și lucrurile care le spun acum, cum să spun, vorbesc despre ele, deci sunt importante, dar ascultă, sunt situații unde răspunsul, soluția, nu este rugăciunea, nu este studiul biblic, nu este consiliere, nu este nu știu ce sau nu știu ce altceva. Deși lucrurile astea au locul lor, nu înseamnă că nu sunt importante. Știi că eu tot timpul vorbesc despre rugăciune, deci, dar trebuie să recunosc adevărul. Există situații unde răspunsul nu este rugăciune. Există situații unde răspunsul și soluția lui Dumnezeu, și o să mai vedem asta în cartea Esterei, soluția este folosirea autoritatei care ai primit. Zic din nou, există împrejurări unde soluția este folosirea autoritatei care ai primit. Sunt multe exemple în Scriptura, dar o să-ți dau doar unul pentru că am mai mult să împărtășesc cu tine. Când Moise este în fața Mare Roșii, putea să se roage cât vroia el. Marea nu s-ar fi mișcat. Copiii lui Israel putea să țipe cât au vrut ei. Nu s-ar fi întâmplat nimic. Deși strigătul lor, rugăciune către Dumnezeu, în alte împrejurări, au mișcat lucrurile. De fapt, Domnul s-a coborât să le libereze din cauza strigătelor. Dar în fața Mare Roșie, Dumnezeu spune, ce au rost strigătele acestea? Iar tu, Exod 14. Exod 14. Bineînțeles, azi îți dai seama că o să ai un bonus. Exod 14. Versetul așa. Versetul 15. Domnul a zis lui Moise, ce rost au strigătele acestea? Strigătele acestea, spune copilul lui Israel să pornească înainte. Tu, ridică-ți toiagul, întinde-ți mâna spre mare și despicu.
Sunt texte când le citim trebuie să ne așezăm un pic. Dumnezeu îi spune lui Moise, tu Moise, desparte bara. Nu îi spune, Moise, roagă-te că eu să o fac. Nu, îi spune, tu, ridică-ți toiagul. Toiagul ce reprezenta? Reprezenta puterea, reprezenta autoritate care a primit de la Dumnezeu. Că Dumnezeu zice, ce ai în mână, uite, cu acest toiag vei face semnele. Era simbolul autorității, putere care a primit de la Dumnezeu. Și Dumnezeu zice, tu ridică-ți toiagul, cu alte cuvinte, folosește ce ți-am dat. Există mulți creștini, am întâlnit, nu puțin creștini, care nu le place asta. Ei vor, nu, Dumnezeu, tata bun, face totul pentru copiii lui. Rămân cu învățători de la școala duminicală. Dar sunt mari. Dumnezeu spune la Moise, tu ridică-ți toiagul, cu alte cuvinte, fă ceva, acționează, folosește ce ți-am dat. Și nu îi spune, roagă-te mie să intervii, nu, zice, folosește ce ți-am dat, ridică-ți toiagul și despică marea. Cu alte cuvinte, Dumnezeu îi spune lui Moise, de ce te întorci către mine? Tu, desparte marea asta, tu, cu ce ți-am dat, desparte marea asta. Și Biblia spune, uite ce zice Biblia. Versetul 21. Moise și-a întins mână care avea toiagul spre mare și Domnul a pus mare în mișcare. Până Moise nu folosea autoritatea lui, Domnul nu mișca nimic. Există, nu sunt toate situațiile așa, dar îți spun, sunt situații unde vei cânta, te vei ruga, vei face studiu, vei face ce vrei tu. Până nu ridici toiagul, Dumnezeu nu mișcă nimic. De aceea, această problemă, sau nu problemă, acest concept al autorității, trebuie să-l înțelegem. Pentru că nu o să mergem foarte departe dacă nu înțelegem acest principiu. Pentru că tocmai aici au fost eliberați din Egipt, ajung, este un obstacol și pentru a depăși obstacol nu este rugăciune, nu este nu știu ce alte lucruri care poate au făcut în Egipt, nu. Acum pentru a depăși obstacol e folosirea autorității. De ce biserica sau creștinismul modern, hai să nu zic biserică, hai să zic că de ce creștinismul modern e fără putere în fața multor provocări de azi, din cauza asta, nu mai știe să folosească autoritate. Nu mai știe. Știe doar să spun, uite, Doamne, fă tu. Sunt rugăciuni unde e bine să spui, Doamne, fă tu. Dar îți garantez, sunt rugăciuni, când tu spui, Doamne, fă tu, dacă ai avea urechi spirituale, ai auzit Dumnezeu care îți răspunde, zice, nu, asta fă tu. Moise, ridică toiagul și tu, despică marea și copiii vor trece pe uscat. O să spui, nu, pe asta este Moise. Tu crezi că asta e vorba doar de Moise? Hai să mergem în Noul Testament. Da? Luca 10. Luca 10. Da, Domnul Iisus trimite pe cei 70 și acei 70 se întorc. Și când se întorc, sunt bucuros
sunt chiar și uimit de ce au văzut acolo. Da. Așa. Și când se întorc, Domnul Iisus spune așa, Luca 10, versetul 18. Iată v-am dat putere să calcați peste șerpi și peste scop și peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu va putea vătăma. Ok, erau ucenici care erau trimiși în misiune. Oare astăzi și ucenici sunt trimiși în misiune? Da. Mergeți, propovăduiți Evanghelia la toate fapturile, da? Oare ucenici azi întâlnesc scop și șerpi și puterea vrăjmașului doar dacă îmi pot demonstra că puterea vrăjmașul a luat concediul pe Jupiter, pe Saturn, nu mai e pe Pământ, atunci nu întâlnesc. Dar dacă e încă pe Pământul ăsta, da, întâlnesc. Oh, ok. Și care e răspunsul Domnului? De fapt, când citim acest text, e interesant să vedem în original. Eu nu știu greacă, nici ebraică, dar mulțumesc Dumnezeu pentru uneltele care le avem astăzi. Poți să te duci să vezi, ok, ce cuvânt e folosit aici în original. Zice așa, iată v-am dat putere. Aici cuvântul putere, folosit, tradus, este exuzia. Iată v-am dat exuzia. S-a calcat peste șer, peste scop și peste toată puterea vrăjmașului. Aici putere, folosit puterea vrăjmașului, este dunamis. Și de multe ori am vorbit de această diferență între autoritate și putere. Deci, în fața dunamis al vrăjmașului, în fața puterii al vrăjmașului, Domnul Iisus zice, eu vă dau doar exuzia. Vă dau autoritate. Răspunsul meu pentru problemele care le veți întâlni în fața dunamis, puterea vrăjmașului, este autoritate, exuzia. Asta nu înseamnă că Domnul nu ne dă și dunamis, adică putere. Dar ce mi-a atras atenția mereu în textul acesta, zic, stai puțin, deci dușmanul vine cu dunamis. Și Domnul zice, tu folosește exuzia. Autoritate. Deci, în fața șerp, scop și toată puterea vrăjmașului, există un lucru care se numește exuzia, autoritate. Iată v-am dat autoritate, s-a calcat peste. Deci când noi întâmpinăm dunamis vrăjmașului, există un lucru care se numește exuzia, autoritate. Acel lucru este unealtă care noi trebuie să folosim să calcăm peste. Dacă nu știm ce înseamnă această autoritate, suntem în problem. Când nu știm cum funcționează, spunem lucruri care sună bine, dar sunt slogan, pentru că sună bine, dar n-au niciun impact. Roagă-te pentru mine. Roagă-te pentru mine. Pentru că asta, dușmanul nu vrea copiii lui Dumnezeu să audă așa ceva. Dușmanul preferă să zici, ok, lasă totul în mâna lui Dumnezeu, da, lasă totul așa, e bine, între timp eu te chinui, pentru că știu că ce ar fi trebuit să folosești, adică el știe, era exuzia, dar nici nu știe de ea, dar continui să sper, dar continui. Sigur, Dumnezeu în bunătatea lui ne ajută, să zic așa, ne ajută în orice privință, dar sunt situații unde realități dure a legile împărăției se exprimă. Ți s-a dat autoritate împotriva puterea vrăjmașului și tu zici nu folosesc autoritate. Ok.
Deci autoritatea este un lucru important. Oh, deja nici n-am început, nici n-am început. De fapt am introdus doar. Ți-am zis, aveam mai multe. Probabil o să continuăm, vom continua luni, că în 10 minute nu pot termina, dar este un lucru așa de important. Ating aici un punct foarte sensibil. Uneori suntem activi, suntem ocupați, dar ce facem nu are impact. De ce? Pentru că nu facem ce trebuie. Copiii lui Israel panicați, strigă către Domnul. Nu se întâmplă nimic. De ce? Nu fac ce trebuie. Atunci Dumnezeu s-a aștepta că în fața puterea mării și în fața puterea faraonului care venea în spatele lor, ca să calce peste ei, Moise să folosească exuzia. Ridică toiagul, autoritate. Și a ridicat toiagul. Au trecut și când faraon a vrut să-i urmeze, a calcat peste faraon folosit din nou autoritate. Cu un semn mare a revenit și a scufundat faraon și armata lui. Nu te juca cu autoritate. Esau a nesocotit dreptul de întâi născut. Dar nu știa că legat de dreptul de întâi născut, sau știa, dar nu i-a pasat atunci, era și binecuvântarea întâiului născut. El a avut, am mai spus asta, el a avut binecuvântarea întâiului născut, dar a nesocotit lucrul la care era atașat această binecuvântare. Uneori sunt lucruri care le vrei, dar sunt atașați, sunt legat de autoritate. Dacă o nesocotești sau nu vrei să o înțelegi sau nu știu ce, nu vei avea lucrurile respective. Sau o să fie foarte greu. Deci autoritatea este un lucru care există, dar trebuie redefinit și înțeles. Și n-am putut să intru, dar cu ajutorul lui Dumnezeu, luni aș vrea să vedem să mergem într-o definiție mai profundă și să înțelegem, nu neapărat în totalitate, nu o să fie posibil într-o proteină, dar aș vrea să arăt un aspect, cel puțin un aspect foarte pragmatic și foarte important de înțeles când vorbim de autoritate. Există probleme care le ai, care s-ar fi putut rezolva doar cu autoritate în mai puțin de un minut. Mi s-a întâmplat, când am început să descoper asta, mi s-a întâmplat, de exemplu, în mai puțin de un minut, să rezolv o problemă care o aveam de ani de zile. Așa este prețios autoritate. Și este unul din lucru care cel rău se asigură că copiii lui Dumnezeu nu înțeleg sau nu exercită sau nu cresc, nu se zidesc în acest domeniu. Exact cum filisteni în Vechiul Testament, e un text la care fac de multe ori referire, au avut grijă să nu fie niciun fierar în Israel, că atunci când vine război, ei să nu aibă arme. Arma noastră împotriva dunamisul inamicului este autoritate. Și atunci, dacă tu vii și îmi spui, Glenn, tu azi creștini nu mai au cum să scoată draci. Adică nu mai au cum să vorbească cu autoritate dururilor rele.
eu o să am o problemă cu asta. O să zic, da, spunem, cu cine ții? Cu cine ții? Și Domnul Iisus zice la ucenicii lui, nu le-a împiedicat când au văzut unul care scoate dracii, dar nu facea parte din cercul lor. Și zice, nu le-a împiedicat, că cine nu este împotriva voastră este cu voi. Dacă tu vii și îmi spui asta să zicem, este un atac demonic în am o astfel de situație. Și tu vii și spui, nu, azi creștini nu mai vorbesc cu autoritate împotriva dururilor rele. O să te întreb, a cui parte ești? Cu cine ții? Nu ții cu mine. Ții cu cel care, din cauza ceea ce tu îmi spui, va continua să mă chinui. Pentru că îmi iei singura armă împotriva lor, exuzia. Se digeră, e ok, e ok, e ok. Am vrut să dau un exemplu practic. Cum filistenii au avut grijă să nu fie fiera copiii lui Israel, să nu aibă arme și când vine război. Când vine război, nu știu să folosească autoritate. Sunt copiii lui Dumnezeu, când prima dată intri în contact cu o manifestare demonică, nu știu ce să facă. Exact asta se întâmplă. Vine ziua războiului, dar ei n-au sabia, adică n-au cuvinte de autoritate în gură. Din gura lui ieșea o sabie. Și cel rău, prin anumite învățături, a scos această sabie din gura creștinilor și vine ziua războiului, iese tot fel de lucruri din gura lor, doar sabia autoritate nu iese. Și demonii râd. Întreabă cei care au auzit deja demoni. Râd. Un râs care te înșoară. Dar mulțumesc lui Dumnezeu, i-am auzit și țipând. Deci nu sunt invulnerabil. Ok? Ți-am zis de la început, o să fie, deși n-am ajuns unde vreau să ajung, da? Deja e un pic pentru. Ok, o să mă opresc aici. Roagă-te pentru mine. Roagă-te pentru mine. Dumnezeu să-mi dea îndrăzneala să continui. Pentru că, cum să spun, acea femeie care fiica era chinuit de demon, dar care merge la Domnul Iisus, tu puteai să te duci să-i cânti, să-i spun, las că totul va fi bine, să faci multe chestii cu ea. Dar ea vrea un lucru, acel demon să iasă din casa ei. Deci există situații unde putem încerca să ocolim, putem încerca să facem ca și nu vedem, dar știm că este o chestie demonică acolo, dar nu știm cum să ne raportăm, pentru că sabia n-a fost scos din gură. Ni s-a spus, nu mai poți, azi nu mai poți, nu se mai poate. Și vine ziua războiului și nu mai avem sabia autorității. Dumnezeu să ne ajute. Dumnezeu să ne ajute să ne trezim. Și să putem să-i dăm cinste și slavă, făcând lucrurile care El le-a pregătit dinainte pentru noi. Que Dieu te bénisse.